Bună ziua, dragii mei! Astăzi vă voi vorbi despre astrologia medicală. Ea este ramura astrologiei care se ocupă cu problemele de sănătate și longevitate. Fiecare semn și fiecare planetă sunt asociate cu o serie de boli posibile, deci se poate spune că nativul poate fi afectat de astfel de boli. Saturn, atunci când este afectat în astrologia grafică, provoacă afecțiuni cronice și persistente, luxații, entorse, căderi, lovituri, reumatism, răceli, frisoane, vânătăi. Marte, atunci când este afectat în astrologia grafică, provoacă boli ascuțite și bruște, accidente, intervenții chirurgicale, febră, boli inflamatorii. Jupiter, atunci când este afectat în astrologia grafică, provoacă probleme hepatice, gută, tulburări de sânge, afecțiuni cauzate de alimentație excesivă și indiscreție în dietă. Mercur reglementează vorbirea și auzul. Dacă soarele și luna sunt afectate, ochii sunt slabi. Oricât de sceptici ar fi unii în legătură cu faptul că viața și sănătatea oamenilor nu pot fi despărțite de ceea ce se întâmplă în univers, de mișcarea stelelor și a planetelor, trebuie să recunoaștem că există o corespondență între ce este sus și ce este jos, că trupul uman este o reprezentare la scară redusă a unei ordini superioare. Hipocrate însuși, considerat a fi părintele medicinei moderne, afirma cu toată convingerea că nimeni nu poate să fie medic dacă nu este mai întâi astrolog. Ascendentul este un punct important pe hartă în orice analiză. Semnul zodiacal găsit în ascendent corespunde unei părți a corpului care poate fi o zonă mai sensibilă pentru acea persoană. În general, putem să asociem fiecare semn cu diferite tipuri de patologii. Berbecul, racul, balanța și capricornul tind să prezinte afecțiuni acute. Acestea simbolizează vitalitatea, deoarece reprezintă punctele cardinale. Nu sunt atenți cu corpul lor, sănătatea și siguranța lor, motiv pentru care suferă adeseori multe accidente. Sunt predispuși să se îmbolnăvească, însă reușesc să se recupereze rapid. Taurul, leul, scorpionul și vărsătorul sunt mai predispuși la afecțiuni cronice de lungă durată. Ei sunt semnele fixe, deci simbolizează stabilitatea în sănătatea nativilor. Nativii acestor semne sunt puternici, rezistenți la boli, deși atunci când se întâmplă să se îmbolnăvească, bolile pot deveni adesea cronice din cauza neatenției. Gemenii, fecioarele, săgetătorii și peștii sunt asociați mai mult cu probleme legate de sistemul nervos autonom și blocajele energetice, astm, colită nervoasă, hipertensiune. Ele sunt semne mutabile care se referă la instabilitate. Nu sunt foarte rezistenți la boli datorită instabilității lor, deși sunt norocoși că bolile cu care sunt infectați, la care sunt și foarte predispuși, sunt slabe și scurte. Potrivit astrologiei medicale, cei născuți în zodia Berbecului, care este patronată de Marte, sunt puternici din punct de vedere fizic, rezistă foarte bine la efort, dar au tendința de a se surmena. S-a observat că berbecii sunt predispuși la boli legate de zona capului, migrene, probleme oculare, inflamații, amețeli, afecțiuni ale gâtului, urechilor, sinusurilor, dinților, care se manifestă în crize pasagere și mai puțin ca boli cronice. De aceea este important ca acești nativi să găsească un echilibru între muncă și odihnă, să-și ofere mai des bucuria plimbărilor în mijlocul naturii, să se relaxeze, ceea ce le va aduce și mai multă eficiență în ceea ce fac. Nativii din Taur se bucură de o excelentă sănătate și robustețe. Totuși, există două tipologii în interiorul acestei zodii. Unii sunt mai energici, poate prea nervoși uneori, distanți și tacituri. Alții sunt foarte emotivi și expansivi.
și unii și ceilalți sunt tentați să ignore problemele de sănătate și se bucură întotdeauna când este vorba de o masă copioasă, ceea ce nu este neapărat în avantajul lor. Excesele alimentare îi expun adesea la diverse indispoziții, au oroare de diete și instinctiv și au uneori scurte pauze alimentare pentru reechilibrare și știu cel mai bine cum să se încarce cu energie din natură, deși nu sunt firi sportive. Din perspectiva astrologiei medicale, zonele cele mai vulnerabile în cazul lor sunt partea inferioară a capului, gâtul, ceafa, laringele, corzile vocale, faringele. Fiind foarte optimiști, se salvează de multe ori, din punctul de vedere al sănătății, printr-o bună dispoziție contagioasă. Zodia Taurului este guvernată de Venus și de Lună. Gemenii nu au o foarte mare rezistență fizică, dar acest fapt este compensat cu vârf și îndesat de o excelentă vitalitate psihică, ceea ce îi ajută să se remonteze rapid după perioadele de efort sau de boală. Pentru că sunt curioși, agitați, energici, mereu în căutare de lucruri noi și surprinzătoare, au tendința de a mânca pe fugă, ceea ce poate provoca indigestii, asimilarea defectuoasă a hranei, aerofagie. De aceea slăbesc destul de ușor, dar, în paralel, le scade și rezistența la efort. Semnul Gemenilor guvernează sistemul respirator. Brațele, umerii sunt predispuși la bronșite, astm și boli ale căilor respiratorii. La tratament răspund diferit în funcție de starea psihică, fiind posibil ca o schimbare de decor, o porție bună de râs, un context favorabil să conteze mai mult decât 1000 de medicamente. Sunt guvernați de Mercur. Nativii din Rac sunt emotivi și sensibili, de aceea au tendința de a absorbi influențele depresive ale celor din jur. Se simt foarte bine când sunt ocrotiți și în armonie cu cei apropiați. Nu le place să fie destabilizați de evenimente neașteptate. Din punctul de vedere al sănătății, sunt fragili, mai ales în zona toracelui, dar fără mari probleme. Oboseala este marele lor dușman, însă se recuperează destul de repede. Planta talisman pentru ei este roinița, cu un efect aproape miraculos, readucându-le rapid buna dispoziție. De asemenea, tot ce are legătură cu apa, peisajul marin, hidroterapia, îi remontează instantaneu. Pentru femeia Rac, cel mai eficace mod de a-și găsi și menține echilibrul este maternitatea. Semnul guvernator al zodiei este Luna. Leii au nevoie constantă de activitate fizică sau intelectuală, au o rezistență remarcabilă la efort, dar evitarea exceselor îi va feri mai târziu, după vârsta de 40 de ani, de diverse probleme de sănătate. Le plac activitățile în aer liber, însă o expunere prelungită la soare poate să le scadă vitalitatea. Zonele mai sensibile sunt inima, spatele, coloana vertebrală, sistemul cardiovascular. Reacționează puternic la șocurile emoționale, bune sau rele, iar bolile, ca și sănătatea și reușitele, sunt direct proporționale cu stările de spirit. Curile cu magneziu de câteva ori pe an pot fi de mare ajutor. Sunt guvernați de soare. Nativii din Fecioară, în pofida aparențelor de liniște și calm, au o viață interioară foarte intensă. Sunt interiorizați și sensibili, având tendința de a-și asuma nu numai propriile probleme, dar și pe ale celorlalți. Disfuncționalitățile în privința sănătății intervin de regulă la nivelul stomacului, intestinelor, afecțiunile psihosomatice putând antrena constipație, diaree, mai rar ocluzii intestinale.
Pentru că au tendința de a încerca tot felul de tratamente, este bine să se ferească de administrarea frecventă a medicamentelor, deoarece substanțele chimice le pot provoca multe neplăceri. În schimb, reacționează foarte bine la tratamentele homeopatice, antistres și la curele de calciu. Planta care le aduce cele mai bune beneficii pentru sănătate este menta. Patronul este Mercur. Balanțele, aparent fragile, se bucură de o sănătate de fier, al cărei suport este, în principal, starea de fericire. Echilibrul, liniștea și atmosfera armonioasă din jur sunt garantul sănătății. Organele sensibile sunt rinichii, aparatul urinar și zona lombară. Este esențial pentru balanțe să-și asigure o bună hidratare, precum și un aport constant de vitamine. Nu tolerează prea bine medicamentele, dar sucurile de fructe, cerealele, mierea și polenul sunt garantatul vitalității. Plantele cu cele mai evidente efecte benefice pentru balanțe sunt busuiocul și rozmarinul. Sunt guvernate de Venus și Saturn. Scorpionii sunt foarte activi. Chiar și în momentele de relaxare simt nevoia să aranjeze câte ceva în jurul lor, să schimbe, să descopere obiecte rare, să se dedice pasiunilor. Li se pare firesc să fie sănătoși și mereu în formă, de aceea, adeseori, nu înțeleg că cei din jur pot obosi. Când li se întâmplă să se îmbolnăvească, recurg la remedii care să rezolve rapid problema, ceea ce le și reușește, fiind convinși că și aceasta este o luptă pe care trebuie să o câștige cu orice preț. Organele sensibile sunt cele care țin de zona inferioară a bazinului, de aparatul urogenital. Sportul îi ține în formă, pentru că scapă astfel ușor de toxine. Fierul și magneziul sunt foarte bine asimilate și susțin ritmul alert care le este caracteristic acestor nativi. Planta talisman pentru ei este usturoiul, un veritabil antibiotic natural care diminuează tensiunea. Este un bun dezinfectant intestinal și conservă temperamentul robust al scorpionilor. Planeta guvernatoare este Pluto. Săgetătorii, în general, sunt veseli și optimiști, ceea ce le asigură starea de sănătate. În cazul unor excese, oboseală, alimentație, organele lor sensibile sunt ficatul, pancreasul, intestinele și, mai rar, plămânii. Mesele regulate și echilibrate le sunt de mare ajutor, ca plimbările sau sportul în aer liber. Planta lor salvatoare este salvia, planta sacră din care, în vechime, druizii preparau poțiunea magică. Sub formă de infuzie, regularizează circulația sanguină, ajută ficatul și rinichii. Un efect foarte bun are și vinul de salvie, 2-3 pumni de plantă la 1 litru de vin care să stea la macerat 12 zile. Se bea câte un pahar mic după masa de prânz. Săgetătorii sunt guvernați de Jupiter. Capricornii, chiar dacă sunt tentați să se plângă de diverse probleme de sănătate, chiar dacă își fac griji mari din evenimente lipsite de importanță, sunt longevivi și au o bună vitalitate. Spiritul lor practic, tenacitatea și perseverența îi fac să depășească întotdeauna dezechilibrele fizice cauzate de somnul deficitar sau de mesele prea fugare. Pentru că sunt prinși mai mult de activitățile intelectuale decât de cele fizice, întotdeauna natura le oferă resurse energetice extraordinare. Dacă își doresc în taină o căsuță în mijlocul pădurii, este pentru că subconștientul lor știe care este mediul cel mai sănătos pentru ei. Organele sensibile sunt oasele, articulațiile, părul, unghiile, pielea și genunchii. Nu le place nici frigul. Planta lor talisman este chiparosul, antireumatic și tonifiant al venelor. Sunt guvernați de Saturn.
Vărsătorii se simt sănătoși și împliniți în condiții de stabilitate. Sunt sensibili la fluxurile energetice și la calitatea aerului. O atmosferă curată este pentru ei cea mai bună terapie. Nu le place frigul, în schimb sunt foarte energici în perioadele însorite de peste an. De asemenea, agitația orașului, zgomotul, le diminuează în mod semnificativ tonusul cotidian. Au nevoie periodic de cure de liniște și de singurătate. Anumite riscuri din punctul de vedere al sănătății sunt legate de circulația sanguină, glicemie, de inimă, membre inferioare. Pot surveni destul de des perioade de nervozitate pe care le depășesc ușor după o odihnă bună. Mungurii de plop și frunzele de laur le pot fi de mare ajutor. Guvernatorii zodiei sunt Uranus și Saturn. Nativii din Pești, adeseori visători și sensibili, pot să-și piardă destul de repede elanul vital și să obosească, mai ales când este vorba de activități fizice. Se refac însă rapid în natură, în special într-un decor marin. Le place marea, care îi stimulează fizic și psihic. Nu întâmplător, toate alimentele care provin din mare sunt foarte apreciate și benefice pentru sănătatea lor. Fructe de mare, pești, extracte din alge, sare de mare. Zonele sensibile ale peștilor sunt membrele, mai ales membrele inferioare, căile respiratorii, vasele limfatice. Talasoterapia și homeopatia sunt pentru nativii zodiei cele mai bune tratamente pentru că aceștia să își regăsească rapid vitalitatea. Sunt patronați de Neptun și Jupiter. Prin urmare, este ușor de sesizat că ordinea Universului este reflectată în structura noastră fizică, psihologică și afectivă, într-un mod foarte precis, care nu poate decât să ne încurajeze să descoperim relațiile și condiționările subtile spre folosul nostru, al fiecăruia în parte și al tuturor. Suntem făcuți după chipul și asemănarea puterii universale absolute și orice dezechilibru manifestat prin boală, așa cum relevă astrologia medicală, este semnul unei abateri de la ceea ce suntem cu adevărat. Evident că semnul zodiacal sub care ne naștem nu este suficient pentru o abordare complexă a astrologiei medicale. Doar un astrolog va ști să combine toate informațiile astfel încât să ajungem la o cunoaștere cât mai exactă a ceea ce suntem, condiție esențială pentru a fi sănătoși și fericiți.